Dragi prieteni, suntem în pragul alegerilor prezidențiale. În următorii 5 ani vom fi conduși de omul pe care îl vom alege să ne reprezinte interesele, nevoile, dar și aspirațiile. Pentru ca acest lucru să devină o realitate, avem nevoie de un discernământ luminat de Dumnezeu pentru a alege corect. De fiecare dată am ales, mai mult sau mai puțin potrivit convingerilor proprii, cu speranța într-un viitor mai bun, a unui trai decent și a unei calități a vieții îmbunătățite semnificativ. Și tot de fiecare dată, așteptările noastre au fost înșelate prin promisiunile neîmplinite ale celor în care ne-am investit votul de încredere. La aproape 35 de ani de la Revoluția din decembrie 89, țara noastră încă are lipsuri pe toate palierele existențiale, cu precădere în domeniul sănătății, educației și infrastructurii rutiere. Uneori ne întrebăm retoric, se va schimba vreodată sistemul acesta neputincios și corupt din țara noastră? Vom putea vorbi despre cultură și artă mai mult decât despre cancanuri? Vom putea să ne deplasăm rapid și în condiții de siguranță pe drumurile publice, fără a mai fi nevoiți să pierdem ore în trafic din cauza lipsei de autostrăzi? Vom putea să beneficiem de tratamente și intervenții medicale la un nivel de excelență cu aparatură de ultimă generație, fără a mai fi nevoiți să mergem să ne tratăm în străinătate pe cheltuială proprie în spitalele private? Eu încă mai cred că este posibil. Este motivul pentru care, de altfel, am ales să rămân aici. Spre deosebire de ceilalți ani, paleta participanților pentru funcția de președinte este de data aceasta mult mai largă. Aparent doar. Deoarece, uitându-te cu atenție și văzând istoricul politic al unor candidați, realizezi că de fapt în dreptul lor se potrivește perfect zicala românească aceeași mărie cu altă pălărie. Este greu să joci când cărțile sunt deja făcute, însă, ca și creștin, am datoria să cred, să mă rog, să sper și să acționez conform principiilor după care îmi trăiesc viața. Din acest motiv, vreau să vă spun că de fiecare dată când am votat, am făcut-o potrivit conștiinței mele și nu influențat de vreo persoană sau conjunctură. Este pentru prima oară, de altfel, când îmi exprim public opțiunea de vot, cu speranța că unii dintre voi veți folosi același principiu după care m-am ghidat de fiecare dată, acela al conștiinței libere. Subscriu programului Hrană, Apă, Energie al domnului Călin Georgescu și cred că printr-un astfel de proiect, corect aplicat, România poate renaște. Sunt conștient însă că șansele de a câștiga alegerile prezidențiale sunt minime, ținând cont că în spate nu se află o structură politică puternică precum cea a contracandidaților săi. Însă, repet, ceea ce am menționat mai devreme, voi vota potrivit propriei conștiințe. Din acest motiv, voi alege pentru funcția de președinte al României pe domnul Călin Georgescu. Vreau să menționez în mod expres faptul că acest material nu este unul electoral sau publicitar. Nu am fost plătit să fac un astfel de material și nu reprezintă un îndemn către alte persoane pentru a-l vota pe domnul Georgescu, ci este strict opțiunea mea de vot bazată pe criteriile și convingerile personale. Singurul îndemn pe care vi-l adresez totuși este acesta: îndepliniți-vă datoria civică și mergeți la vot, oricare ar fi opțiunea dumneavoastră. Doamne, binecuvintează România!